Craiovenii care au venit la cumpărături sâmbătă și duminică în mall au avut prilejul de a-și testa gratuit starea de sănătate, un motiv de încântare pentru cei care au trecut pe la standurile unde îi așteptau medicii și le ofereau consultații și sfaturi. Mai ales că, din diferite motive, în general legate fie de lipsa banilor, fie de cea a timpului, vizitele la doctor se fac destul de rar sau doar în situații de urgență. Pentru că mulți nu au timp să meargă la medic, fiind stresați și foarte ocupați, este foarte binevenită și benefică pentru sănătatea oricărui om. Principalul scop al acestei acțiuni este de a depista cât mai precoce în rândul populației eventuale valori mari de glicemie, eventuale valori mari ale tensiunii arteriale și a conștientiza populația că este mult mai eficient să previi sau să depistezi în fază incipientă o boală decât să tratezi în fază avansată. Se arată un interes crescut față de sănătate, însă sunt foarte puțini cei care știu ce trebuie să facă să prevină și mai mult decât atât să trateze, sunt mult mai puțini cei care știu regulile care trebuie păstrate. Copiii au trecut pe la dentist, au găsit aici oameni prietenoși, alături de care a trecut toată frica de stomatolog. Are mare guriță aia, cât de mare puteți să batem de guriță? O, la 5-5, care e medială. Clinica Arcamed este încântată să ofere în mod public consultații gratuite copiilor. Cu această ocazie, părinții vor primi o mapă în care se vor regăsi fișa de consultație a micuțului, o fișă cu sfaturi pentru părinți vis-a-vis de atitudinea lor asupra igienei orodentare și, de asemenea, cartea noastră de vizită pentru a putea să ne contacteze în caz că au nevoie și a fi la curent cu evenimentele care vor urma. Au venit în număr suficient, am putea spune noi, și vedem că sosesc în continuare. Deci cred că este receptivă populația la astfel de evenimente. Doamnele, în special, dar și domnii, au avut posibilitatea de a-și face un control dermatologic cu aparatură performantă. Am adus un aparat, foarte puține în țară, care ne fac o analiză, o evaluare foarte exactă a problemelor pe care fiecare ten le are. Deci, printr-o simplă fotografie, practic, vedem cum arată tenul nostru la ora actuală, putem face anumite simulări și dacă vrem să vedem cum vom putea îmbătrâni și ce soluții găsim, astfel încât tenul să arate mult mai frumos de acum încolo. În primul rând, eu nu știam despre ce este vorba. Astăzi am văzut o fotografie facială. Ce pot să zic? E o idee bună. Nutriționiștii i-au învățat pe craioveni cum să mănânce sănătos și, foarte important, să nu acumuleze kilograme în plus. Dacă înveți ce înseamnă nutriția și ce înseamnă să mănânci sănătos, o să vezi că poți fi fericit și nu mai simți niciun fel de frustrare. Cât de interesați s-au arătat craiovenii? Foarte interesați, nici nu mă așteptam să fie atât de interesați. Am întârziat câteva minute și chiar era coadă. Toți cei care au dorit să-și evalueze starea de sănătate au beneficiat de consultații și sfaturi din partea specialiștilor, parteneri la evenimentul de lansare a postului Alege TV, dermatologul Simona Ianoș, nutriționistul Adelina Vrabcea, kinetoterapeutul Alin Burileanu, reprezentanții Arcamed și ai școlii post-liceale EduNet.